Bună, prieteni! Astăzi vom vorbi despre limbajul corpului pisicii, sau cum să-ți cunoști mai bine pisica. Să începem! De cele mai multe ori, stăpânul interpretează greșit limbajul corpului pisicii, datorită faptului că asociază pisica cu câinele. Deși posturile sunt asemănătoare, animăluțele comunică diferit. Postura pisica de Halloween. Pisica își arcuiește spatele, își ridică coada și își zburlește blănița de pe spate. De obicei, această postură este interpretată ca fiind semn de agresiune. De fapt, semnificația este total opusă. Este vorba de frică. Apelează la această postură pentru a părea mai mari în fața motivului pentru care li s-a făcut frică. Pisica se întinde pe spate cu burta în sus și lobuțele în aer relaxate. Când vezi câinele în această poziție, te duci la el să-l frești pe burtică, de obicei asta cere. La pisică însă, dacă vei face asta, te va mușca sau zgâria. Adevărata semnificație a poziției este că are suficientă încredere în tine și în membrii casei, cât să-și expună linia mediană, cea mai vulnerabilă parte a corpului lor, adică burtica și organele genitale în cazul masculilor. Atunci când pisica dă din coadă, nu înseamnă că este fericită, cum face orice câine. Adevărata semnificație este total opusă și de această dată. Pisica dă din coadă când e agitată și își mărește amplitudinea cu cât frustrarea crește și e gata de atac. Când pisica clipește rar și își ține ochii întredeschiși, se simte confortabil și în siguranță. De cele mai multe ori, starea este acompaniată și de un tors subtil. Dacă pisica ajunge să te lingă, atunci cu siguranță are încredere în tine și te consideră parte din familie. Acest obicei îl poate avea și cu alte animăluțe de companie din casă. Când pisica se joacă cu părul tău, încearcă să te curețe. Este un alt semn de iubire și încredere. Dacă pisica își pliază urechile pe spate, vrea să se joace, este speriată sau îngrijorată. Se mai întâmplă și când studiază ceva interesant pentru ea. Pisicile în general întâmpină oamenii sau își anunță prezența cu sunete scurte. Miaunatul lung indică cât de bucuroasă e pisica ta să te vadă. Un miaunat mediu poate însemna o cerere de mâncare sau apă. Un sunet prelungit a unui mix între miaunat și tors poate însemna o cerere insistentă. Un miaunat de frecvență joasă indică nemulțumire și de multe ori un viitor atac al acesteia. Un miaunat tare indică adeseori o cerere urgentă, de exemplu, pisica ta are nevoie de mai multă mâncare. Toarce atunci când își dorește mai multă atenție și este fericită. Probabil că vi s-a întâmplat să mângâiați pisicuța, totul să fie în regulă și dintr-o dată să vă atace, mușcându-vă sau zgâriindu-vă. Acest fenomen se numește agresivitate apărută în urma hiperstimulării. Mai exact, pisica nu trebuie mângâiată mult, ca pe un câine. S-ar putea explica mai bine printr-o metaforă. Imaginați-vă că pisica este ca un balon ce se încarcă cu energie statică, cu fiecare mișcare de mângâiere a stăpânului său. Momentul în care atacă este momentul în care balonul explodează datorită energiei statice acumulate. Trebuie să fii foarte atent la limbajul corpului pisicii. Starea de nervozitatea pisicii începe cu o mică smucitură a cozii, care pe măsură ce se enervează, amplitudinea crește. Apoi pisica te va mușca. Dacă observi asta înainte, agresiunea nu va mai avea loc. De asemenea, trebuie să știi locurile în care pisica ta agrează să fie mângâiată și pentru cât timp. Pentru a ști asta, poți încerca să lași pisicuța să te ghideze. Îi prezinți degetul în fața năsucului și ea te va ghida spre locul în care îi place. Ideea per total este să o lași pe ea să te mângâie pe tine. O altă soluție este să vă jucați cu pisicuța, să-i consumați energia înainte ca aceasta să se acumuleze și să explodeze. Dacă pisica vine și pune capul pe tine și se freacă cu fața de fața ta sau hainele tale, să știi că așa îți arată ea cât de mult îi place compania ta și te marchează cu mirosurile ei specifice de la nivelul glandelor feței. Este un compliment, deși să nu te simți jignit dacă faci același lucru cu canapeaua sau jucăriile ei preferate. Vi s-a întâmplat vreodată să stați liniștiți, să vă uitați la televizor și dintr-o dată pisica să vină alergând și dărâmând totul în jur? Nu vă panicați. Pisica face adesea asta din lipsă de activitate fizică. O consideră ca pe un exercițiu, exact cum noi oamenii mergem la jogging sau alergăm pe banda de alergat. De cele mai multe ori, când pisica vrea să se așeze la tine în brațe, își flutură posteriorul pe la nasul tău. Acesta este modul prin care pisicile fac cunoștință cu alte pisici, iar când face asta cu tine, este ca și cum te-ar întreba ce mai faci. Când o pisică observă ceva ce trebuie urmărit, ați observat că pisica are tendința de a-și scutura posteriorul, chiar înainte de a sări după pradă. Scuturarea posteriorului este de fapt o parte dintr-o mișcare mai amplă a picioarelor și are rolul de a se stabiliza cel mai bine pe toate cele 4 picioare. Și oamenii execută această mișcare de cele mai multe ori atunci când vor să ridice ceva greu, doar că mișcările nu sunt așa de evidente.
Probabil că pisica voastră va confunda de multe ori cu o pernă și execută mișcări ale lăbuțelor ca și cum ar strânge ceva în palmă și apoi ar da drumul. Pisicuța nu încearcă să vă facă mai confortabil, ci sunt reflexe rămase din copilărie. Această tehnică este folosită de puii de pisică pentru a putea extrage cât mai mult lapte de la mamă, masând astfel mamela. De cele mai multe ori, atunci când lucrezi la ceva pe laptop, scrii un eseu, te uiți la televizor sau citești o carte, pisica va veni să se așeze peste orice obiect căruia îi acorzi mai multă atenție decât ei. Aceasta înseamnă că are nevoie de afecțiune. Pisicile nu tind să mănânce cantități mari de hrană odată, precum câinii. Ele preferă mai multe mese mici pe tot parcursul zilei și deși tu o hrănești corespunzător, ea continuă să-ți aducă vânatul ei, șoricei morți sau păsări aproape moarte. Unii proprietari interpretează asta ca un cadou din partea pisicii, însă aceasta, de fapt, vrea doar să te învețe cum să vânezi. Obiceiul de a-și îngropa excrementele îl deține încă de la strămoșii sălbatici, care îl îngropau pentru a se proteja de prădătorii naturali. De asemenea, evitau jignirea celor mai dominanți membri ai grupului social. Este interesant totuși că uneori pisica evită să-și îngroape excrementele pentru că se simte geloasă sau supărată pe ceva ce ai făcut, drept pentru care în mod deliberat nu le îngroapă pentru a-ți provoca în mod direct autoritatea. Atunci când sunt puiuți, pisicile au nevoie de mult somn, deoarece în timpul acestuia corpul eliberează cantități mari de hormoni de creștere, necesari pentru o dezvoltare armonioasă. Pisicile adulte însă dorm foarte mult doar pentru că sunt leneșe. De regulă, ele își rezolvă treburile de pisică în primele ore ale dimineții, când probabil tu încă dormi. Studiile au arătat că o pisică care a ajuns la vârsta de 9 ani a fost trează numai 3 ani din această perioadă. Acesta a fost episodul de astăzi și dacă v-a plăcut, vă rog să dați un share, să vă abonați, iar pentru notificări apăsați pe clopoțel. Pentru orice întrebări legate de videoclip sau probleme medical-veterinare, vă stau la dispoziție în secțiunea de comentarii, pe adresa de mail din descriere sau pe pagina de Facebook.